Ok, bine ați revenit pe canalul meu. După multe luni, ziceți voi, măi, fetelor, în primul rând facem update, am pierdut 2 unghii, asta și cu asta. Treceți peste ele, căci imediat după ce filmez clipul ăsta, mă apuc să-mi fac unghiuțele. Așa că m-am gândit să filmez cu unghiile astea rupte. Ziceți voi de când am mai filmat noi un clip cu extensii? 7 ani? 9? 9 ani? Foarte mulți ani. Wow! Extensii cu clip-on. Astăzi vreau să vă arăt niște extensii cu clip-on, pentru că mi-am ales greșit astăzi. Mi-am ales o bluză neagră și nu se vor vedea extensiile negru pe negru. Dar vă fac așa un update rapid ce s-a întâmplat cu părul meu, pentru cele care probabil știți sau nu știți. Anul trecut am avut proasta idee de a întunde frumusețea aia de păr. Ok? Trecem peste. Așa că mă cam plictisesc foarte tare de el. În momentul de față el a mai crescut, l-am tuns până undeva pe aici, în ianuarie, cred. Prin ianuarie l-am tuns până la umăr. A crescut cam atât, destul de greu dacă mă întreb pe mine, având în vedere că eu știu cât de repede îmi crește părul. Așa că luna trecută m-am gândit să-mi fac niște șuvițe blonde, mai exact toată partea asta cu tot cu urechii. Au fost blonde și după cum vezi încă este blondul. Așa că trebuie să îl vopsesc, pentru că știți că negrul nu ținem niciodată pe blond și se decolorează în permanență. Și am un bob foarte drept. Dar desigur că m-am plictisit de părul ăsta, care este frumos când vrei să pari așa cu mințică și de 15 ani. Dar m-am plictisit și m-am gândit să-mi iau extensii. Fetelor, extensiile s-au scumpit groaznic de mult. Am văzut și eu cât de tare s-au scumpit și mi se pare extraordinar de scumpe. Și uitați-vă cam cât păr am eu în cap. Asta, eu am firul foarte gros și ca să pot să-mi iau niște extensii cât să imite foarte bine părul meu natural lung, mă costa undeva la 3.000-3.500 de lei, poate chiar mai mult. Foarte mult pentru damblalele mele, că acum le port, acum nu le port, acum îmi pun peruca afro, deja mă cunoașteți? Și știți că nu merită pentru cineva care este atât de versatilă și atât de schimbătoare și se plictisește foarte repede. Așa că Shein-ul, slavă Domnului cu Shein-ul, am găsit niște extensii cu niște review-uri foarte bune. O să vă las în cutiuța cu descriere, o să vă las link sau codul către extensiile astea și o să vedeți cum arată. Bun, ideea este că eu prima dată mi-am comandat doar 2 seturi. Așa, ca să văd în primul rând cum arată extensiile. M-am gândit eu că nu o să-mi ajungă 2 seturi, dar vreau să văd textura, n-avea rost să dau niște bănuți mai mulți și după aia să nu le port. Dar pentru că mi-au plăcut extensiile și mi-am dat seama că nu mi-acoperă tot părul, pentru că eu am mult, mi-am mai comandat încă 2 seturi de extensii. Hai să vă arăt primele 2 seturi. Primele 2 seturi, care ele au venit un pic mai ondulate, o să le vedeți imediat, însă eu le-am îndreptat. Haideți să vă arăt, stați să mă dau eu așa un pic pe parte, să vă arăt cum vine de fapt un set de extensii, cu ce onduleuri vine. Stați că m-am încurcat în păr, prea mult păr. Uite, cu genul ăsta de onduleuri vin extensiile, mie neplăcându-mi, pentru că în momentul în care îi dai drumul, ia să vă pun pe partea asta, uite, se răsucește una în alta, vezi? Și asta înseamnă că vizual pare că ai mai puțin păr și, doi la mână, se și încurcă, fiind așa foarte circulare, una pe cealaltă se rotesc și nu îmi plac. Așa că aceste extensii se îndreaptă, dar nu se mai ondulează la loc, țineți minte dacă vreți să le îndreptați, la 150 de grade. Pardon. Eu nu le-am îndreptat de tot, adică mai am niște valuri în ele, pentru că nu am vrut să le îndrept așa cum linie, cum este părul meu, dar a trebuit să le îndrept puțin ca să se meciuiască cumva cu părul meu. Părul meu fiind bob, n-am nicio filătură, n-am nimic să se piardă, așa că așa arată 2 seturi de extensii în momentul de față și eu mai am încă 2 seturi, unul ăsta și încă unul. Vedeți ce puține vin, așa când sunt ondulate, vedeți ce puțin arată? Încă 2 seturi de extensii pe care o să le punem astăzi în cap. Seturile, desigur că sunt cu clip-on, știți foarte bine că eu nu recomand alte extensii, nu sunt purtătoare de alte extensii, urățele unghiile mele, dar treceți, vă rog, peste. Uite cu genul ăsta de clip-on, ușor incomode, după atâția ani de purtat extensii, fetelor, le cunosc ca pâinea caldă, știu ce și cum ar trebui să arate extensiile, dar nu doar extensiile, cât și agrafele acestea. Din păcate, agrafele astea ar trebui să le mai prindeți voi, nu știu dacă vedeți, dar aici mai iau o găurică care, în mod normal, trebuia prinsă de partea asta. Altfel, extensia se duce și se întoarce invers în cap, ceea ce e foarte incomod, mai ales dacă aveți un păr
fiind așa pisicos, va trebui să-l tapați la rădăcină. Eu nu am nevoie, că am părul destul de tare rădăcina, dar totuși sunt destul de... Ar trebui să luați fiecare extensie și să o mai prindeți aici, pentru că ele trebuiau prinse. De altfel, ele sunt destul de mari, destul de bunicele, căci am avut extensii de la branduri cunoscute din România, cărora nu le dăm numele, care aveau niște extensii foarte, foarte mici. N-aveai ce să faci cu alea nici nu-ți prindeau părul și picau din păr. Bun. Acum, hai să-mi iau, am luasem, dar nu știu pe unde este. Caut și eu o agrafă, pieptănul lângă mine și hai să punem extensiile, căci nu le-am mai pus de foarte mulți ani cu voi pe live. Pe live am zis? Pe YouTube, iertați-mă. TikTok-ul mi-a luat mințile. Am găsit aici o clămiță. Acum, înainte să-mi vină și setul astea două de extensii, pe care va trebui să mă duc să iau... Cred că o să mă duc să iau fix acum ondulatorul, cât să le și îndrept puțin, pentru că nu cred că vreau să le pun așa de crețe. Nu știu ce să fac. Nu știu ce să fac. Hai să le pun în cap să vedem cum arată, unele ondulate, altele drepte, și dacă nu, va trebui să dau cu placa prin el. Ziceam că înainte să-mi vină setul astea două de extensii, eu partea de jos o separam și o împleteam, pentru că eu am foarte mult păr, și ca să răresc un pic partea de jos, o separam și o împleteam. Eu îmi iau, după atâția ani, dați seama că... Pardon! Nu mai am nevoie de pieptăn sau de oglindă, dar ca să vă arăt, iertați-mă că am bluză neagră, nu știu ce puteți vedea, când ai foarte mult păr și puține extensii, vă recomand următoarea șmecherie. Adică, vă luați această parte, care este cea mai grea de ascuns, și asta din față mai sunt, voi lua o șuviță cu 3. O să o auziți pe Lusica pe fundal, care e jurat de osul, frumusețea mea, și mă vede și pe mine acolo în oglindă. Și da, tocmai mi-au căzut extensiile pe jos. Ok, luăm o parte, uite așa, da? Cu 3 clipsuri. Ce facem? O băgăm pe sub. Luăm mijlocul, extensia, cu clipsul din mijloc. Și partea asta, deși la mine nu mai este nevoie să fac trucul ăsta, pentru că am 4 seturi de extensii. Dar chiar și așa am zis să vă dau, să nu plecați din clipul ăsta fără nicio informație, că v-am obișnuit cu tips and tricks. Uite așa, și am băgat-o pe sub, da? Pentru că în momentul în care tu îți vei da părul pe lateral, se va vedea doar partea de sub. Cealaltă parte de păr, adică asta de deasupra, va fi acoperită de încă una de 3. Încă una de 3, o iau și acum o aplic normal aici. Un pic mai greu cu unghiile astea ale mele, că sunt un pic lunguțe. Uite așa. Și ce am făcut, efectiv, am făcut un sandwich, da? De partea de jos, care este foarte inestetic când iese pe aici. O să vedeți că chiar și așa, mie o să-mi iasă șuvițe, pentru că este tăiat brusc, da? Este tăiat linie. Și e greu să meciuiești și să amesteci un păr tăiat linie în extensii, da? E foarte greu. Dar totuși arată mai bine, îl îmbracă mai bine. Mai departe, mai separ o cărare pe care tocmai mi-am prins pe aici altă șuviță. Ia stai să văd eu cum fac. Ca să pot să meciuiesc drept condulat, acum am desfăcut un set de extensii de astea drepte și vreau să iau o șuviță, o parte, uite așa arată, ondulată. Ca să meciuim ondulat cu drept, că nu știu ce va ieși în cap, nu știu dacă le voi face pe toate drepte sau voi vrea să văd cum arată. Uite, mie nu-mi place când se fac așa. Nu, probabil o să le îndrept după ce le pun în cap. Și asta cu 4 o pun în mod normal, așa cum deja știți. Nu mai e nevoie să vă explic, presupun, cum se pun extensiile, însă dacă cumva nu vedeți ce se întâmplă aici și totuși mai aveți curiozități, să știți că am o grămadă de clipuri pe canal în care vă arăt cum se pun extensiile și vă arăt și la spate. Ia să vedem. Acum, eu să știți că nu am oglindă și nu ar fi dificil dacă n-aș avea o bluză neagră. Dar am o bluză neagră pe mine și nu pot să-mi dau seama la distanța asta, că nici nu mai văd bine, cum se zice, de la o vârstă nu mai e, că mai vezi. Și nu pot să-mi dau seama de la distanța asta, efectiv, dacă este acoperit sau nu. Probabil totuși ar trebui să-mi iau, zic eu că ar trebui să-mi iau o oglindă lângă mine. Astea de una, eu nu le pun niciodată aici sau aici la perciuni, pentru că nu m-am obișnuit așa, nu știu să vă explic de ce. Dar eu le bag pe aici.
una. Dacă mai aveam. Stați așa. Că mai bine decât să mă uit, mai bine să simt extensiile, că oricum de văzut nu văd nimic de la distanța asta în cameră. Mă văd așa pe mine superficial, dar nu vă mai lucru. Ok, și mai băgăm și pe aici. Stați să simt niște lucruri. Așa. Pentru că vreau să le pun pe toate patru, vreau să fac super, super, super extra volum. O să mai iau una cu 4 clipsuri, da? Și o pun peste cealaltă. Asta pentru că știți, de când mă cunoașteți voi pe mine, probabil ați învățat și știți că eu sunt obsedată de volum. Nu suport trăifire, nici lungi, nici scurte, nici cu extensii, nici cu absolut nimic, pentru că nu pot. Părul meu este unul des și ca să poată să-mi imite efectiv părul, trebuie să fie foarte multe extensii. Facem o altă cărare. Cred că o să pun 3 seturi, dar eu mi-am comandat 4 să fie. Ele sunt, fetelor, apropo, am uitat să vă spun, să știți că seturile sunt din fibră termorezistentă, da? Deci nu sunt din păr natural, în cazul în care credeți că sunt din păr natural. Nu sunt mămică, pentru că sunt foarte ieftine. Uite, le vom pune pe asta drepte și ca să vă dau un truc, să nu mai tapați, dar iertați-mă, asta doar pentru părul mai rezistent, e să băgați clipsul și efectiv să-l înodați pe extensie, pe clips, da? Să puneți părul și să încercuiți să pară cu mai mult volum. Mai departe, hai să vedem unde sunt astea ondulate, că nu mai știu. Unde le-am pus, Doamne, eu pe astea ondulate? Iau una, cu 3 clipsuri ondulată și o pun la spate. Mi-au căzut pe jos. Mi-au căzut pe jos, că am foarte multe pe picioare și sunt alunecoase și au căzut. Uite, se și încurcă, dar o să le pieptănați foarte, foarte ușor. După care, eu am foarte multe aici, să știți că e dificil să le separ de drepte, de ondulate, nu știu ce sunt pe picioarele, câte extensii sunt pe picioarele mele. Apoi mai iau una, tot cu 3 și o pun deasupra celei ondulate. Cam așa arată până în momentul de față, la spate, dar presupun că nu puteți să vedeți mare lucru. O să vedem cum arată la final. Mie o să-mi ia ceva, pusul extensiilor, o să-mi ia ceva, o să-mi ia 10-15 minute, pentru că nu am oglindă și mi-e foarte dificil să înțeleg ce fac aici și să simt. Mi-era dor, să știți, de părul lung și veți spune, Cristina, de ce te-ai tuns? Nu facem toate așa, nu toate ne tundem și după aia ne pare rău. Eu m-am gândit să mă tund pentru că eram într-o, cred că ăsta este primul clip pe, da, cum mi-am dat seama? Ăsta este primul clip pe YouTube de când eu m-am întors din Sinaia. Nici măcar nu v-am făcut update la ceea ce s-a întâmplat în viața mea și unde am fugit. Și de ce am fugit? Și ce s-a întâmplat? Ok, bun. În timp ce îmi pun extensiile aici să vă fac update, voi vă uitați aici și mă și ascultați. Măi, fetele, m-am întors în București și nu v-am postat nimic pe YouTube pentru că nu am fost bine și pentru că efectiv de fiecare dată când vreau să vă postez, clipurile de filmat, eu le-am filmat. Dar de fiecare dată când vreau să le postez, îmi dădeam seama că în fiecare clip mă bufnea plânsul, nu râsul, de nicio culoare, mă bufnea plânsul și eram această emotivă și bla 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 și a trebuit să mă vindec ca să vă pot face acest update. Fetelor, m-am întors din Sinaia, în aprilie, suntem în septembrie, m-am întors din Sinaia în aprilie, m-am întors cu inimă rănită, dar sunt foarte bine la momentul actual. A trebuit să mă vindec. Scurt update, aha, relația cu fostul meu logodnic s-a terminat, pentru că dragostea fetelor are termen de expirare, din punctul meu de vedere. V-am zis, fetele care mă urmăresc mai mult și care sunt cu mine pe Instagram și pe TikTok, știți că eu cred că dragostea are termen de expirare și termenul nostru de expirare ne ajunsese din urmă.
Așa că m-am întors în București și a trebuit să mă vindec, să trec prin tot felul de situații. Cele care sunteți de pe TikTok aici știți toată povestea cap-coadă. Și a trebuit să trec prin tot felul de situații neplăcute, de altfel, grele, de altfel. Dar nu prea ai încotro, viața este așa. Și sunt bine. Mi-a luat puțin timp, puțin mai mult, să-mi revin. Dar acum când mi-am revenit, sunt foarte, foarte puternică și mulțumesc mie, efectiv, că nu n-am picat și n-am cedat și că am înțeles că mai bine, fetelor, mai bine cumva singurică decât într-o relație stricată și deficită și într-o relație în care suntem mai mulți în relația aia, nu doar eu și el. Așa că decât să mă mărit cu tot neamul, fetelor, am fugit. Câteodată fuga e rușinoasă, dar e cum e, sănătoasă, nu? Ia să vedem ce s-a întâmplat pe aici. A scăpat vreuna? Nu cred. Aoleu, mi-e cald. M-a luat căldurile cu bluza asta pe mine. Ia să vedem aici ce se întâmplă. Așa. Și părul ăsta îmi face să-mi fie cald. Fetelor. Ce mai avem aici din două seturi? Mai avem una și astea sunt de câte o bucățică. Astea eu nu prea le-am pus niciodată pe asta dușuviță, mă enervează rău asta dușuviță, nu le-am înțeles niciodată sensul. Mai avem doar una de 3 din seturile astea două. Uite, sunt și drepte, sunt și ondulate, presupun că trebuie să le ondulez sau să le îndrept pe celelalte. Deci facem celălalt set, adică al patrulea, în momentul de față am 3 în cap, da? Și îl defacem și pe ăsta, frumușel. Și aș vrea să nu ia lusica. Așa. Uite, asta este al patrulea set pe care îl desfacem acum. Da, așa că m-am întors și mi-a luat o perioadă să înțeleg că oamenii nu sunt ceea ce par și că oamenii sunt răi și că sunt perversi și că bla bla bla. Și chiar dacă eu am avut așa inima ruptă, asta a fost, așa s-a întâmplat și... Lucy, pleacă de acolo, mami. Și că trebuie să merg mai departe orice s-ar întâmpla. Am venit cu Lucica acasă, eu și fata mea. Relația s-a terminat urât, din păcate. S-a terminat foarte urât. N-am terminat niciodată o relație atât de urât, absolut niciodată. Dar mă săturasem să fiu cea care tace mereu, așa că am plecat un pic cu sule și trâmbițe. Sunt aur și olteancă pe deasupra. Și am plecat un pic cu sule și trâmbițe, ceea ce îmi regret acum, sincer. Dar ce a fost, a fost. O punem una cu 4, da, aici sus, ca să-mi acopere cât mai mult din creștet. Și pe asta o ducem pe partea asta și ăsta la fel, da? Deci mergem circular așa, pe forma capului. Asta este important, să mergem circular. Și am aici una cu 3 și rotim, pentru că aici spre baby hair avem puțin păr. Încă un clips aici și încă un clips, mergem și îl punem peste celălalt, căci e normal să avem de atât de multe extensii în cap, să nu mai ai loc unde să le prinzi. Și o punem și pe asta, care pe partea asta văd că e ondulată asta, dar le îndreptăm, nu e nicio problemă. O să vi le arăt cum arată așa mixuite și o să mă uit și eu, că nici eu nu știu cum arată, să știți. M-am văzut la spate în primul rând. Așa, bun. Dăm asta drumul la părul care a mai rămas. În mod normal, dacă le pui cât se poate de aproape de rădăcină, tu n-ai nevoie să tapezi aici, că nu ți se văd clipsurile. Dar dacă simți totuși nevoia să tapezi, poți să tapezi. Eu mă uit acum la mine și vreau să văd dacă mai am nevoie pe undeva prin față sau dacă este destul acoperit, pentru că eu deja am 3 seturi în păr. Ia să vedem ce sunt cu astea pe aici, care oricum vin de aici. Să mai pun, să nu mai pun, nu știu dacă să mai pun câteva.
câteva șuvițe pe aici. Aș pune de asta de una, deși nu știu. Ia, hai să mă ridic în picioare și să vedem cum arată. Uite, o să vă arăt cum arată acum și mai am nevoie de una sus pentru că părul meu nu este nici îndreptat și nu se meciuiește. Uite, vezi, aici nu se meciuiește. Și o să mai punem una sau două sus, cam așa, dar arată foarte, foarte bine. Arată foarte bine, chiar și așa, cu mixat, mi se pare că arată bine, drept cu ondulat. Însă, eu m-am vopsit, vedeți că chiar de m-am vopsit eu, ăstea sunt foarte, foarte negre și cele care nu sunteți vopsite veți avea trecerea asta, așa că ce credeți? Va trebui să-mi iau vopsea și să mă mai vopsesc o dată să pot să port extensiile astea, pentru că eu în momentul de față se pare că am un șaten sau ceva în păr. Hai să mai alegem de asta cu 3, pe care să le punem aici sus, da? Ca să nu se mai... 3, nu 2. Oricum se vede un pic diferența, mai ales pe la lumina zilei, pentru că e foarte greu să scot blondul din păr. Și e mult, mult mai bine, mai ales când o să-mi îndrept Oh my god! Gen, mă simt foarte loaică. Stați să vă ridic mai sus, că stați foarte jos. Ok, v-am ridicat un pic prea sus, dar mai bine așa, ca să vedeți. Deci mă simt chiar leoaică. Chiar arată foarte, foarte bine. Mă duc și eu să iau placa, să mă joc un pic cu părul meu cu ăsta de aici, pe care cred că o să-l ondulez. Vedem dacă îl ondulez sau îndrept, ca să se meciuiască mai bine, pentru că, într-adevăr, se vede diferența. Și revin. Mi-am făcut niște de-astea pe aici. Nu trebuia să îmi îndrept părul înainte, dar cred că arată destul de bine și așa. Înainte să-mi pun extensiile, pentru că pe sub, pe acolo pe unde este prins părul meu în sandwich, nu e foarte drept. Dar cam așa arată. Cum vi se pare? Sunt foarte ușor de pieptănat. Se încurcă, da? Părul ăsta se încurcă, ele extensiile din păr natural se încurcă într-un mod aiurea, dar dacă vrei să fii îmbrăcată în păr la propriu, cred că arată foarte, foarte bine. Și pentru o seară sau pentru un eveniment, eu le port mereu, adică eu extensiile astea le port întotdeauna, mereu, de fiecare dată când plec undeva. Nu le port în casă, că, deși astăzi o să le port că sunt prea frumoase, dar arată foarte, foarte bine. Cu mențiunea că trebuie să vă luați mai multe, uite pe aici trebuie să mai acopăr, să vă luați mai multe seturi. La cât de puțin costă, cred că arată foarte bine. Sunt această Rapunzel în varianta brunetă. Vă pup, vă mulțumesc că ați fost aici. Nu uitați că în descriere aveți codul sau nu știu dacă o să vă dau cod sau o să vă dau link de la extensiile astea. Și aveți și Instagramul meu, pentru că se pare că nu prea mă mai urmăriți pe Instagram. Nu? Pentru că dacă v-a fost dor de mine, știți că mă găsiți pe Instagram, acolo unde postez story-ul aproape zilnic și sunteți la curent cu ceea ce fac eu. Așa că mă urmăriți sau nu mă urmăriți pe Instagram? Haideți pe Instagram mai bine, căci aici postez, dar postez destul de rar. Vă pup, ne vedem data viitoare!